da, înregistrează, te rog. Așa. Deci am făcut cunoștință prima dată din produsele wellness, din suplimentele alimentare cu omega-3. De ce? Pentru că cumva este un supliment alimentar mai cunoscut, mai multă lume cunoaște despre beneficiile lui și mai ușor de acceptat ca să începem să consumăm când vine vorba de suplimente alimentare. Eu sunt sigură că foarte mulți din voi deja consumă suplimente, dar poate sunt anumite persoane care au încă frică, da, sau reticențe și cred multe momente despre suplimente că n-ar avea nevoie sau poate nu sunt siguri. Așa că dacă voi aveți întrebări legate de acest moment, puteți să le scrieți în chat. O să fiu bucuroasă să le citesc și să vă dau răspuns, desigur. Deci, asta a fost primul meu produs, omega-3, după aia au urmat și produsele proteice și vitaminele și wellness pack, da? Și nu doar eu, dar toată familia, pentru că, evident, consumând omega-3 și văzând beneficiile, am îndemnat pe toți membrii familiei să consume. Și acum toți suntem mari consumatori de wellness și, de fapt, este primul produs în casă care se consumă cel mai mult și cel mai des din toate produsele Oriflame, da? Ce ține de starea de bine, de sănătate, da? Multă energie, imunitate puternică, stare generală de bine, asta am observat de când consumăm wellness, da? Mai puțin apel la medici și la medicamente, comparație cu alte persoane cu care eu discut și le cunosc, da? Deci, dacă vorbim de mod sănătos de viață, că de fapt asta pe noi ne interesează, să ducem un stil sănătos de viață, să fim energici, să fim plini de viață, eu cred că pe toată lumea asta interesează. Dacă este cineva care nu interesează, scrieți, nu mă interesează, da? Asta. Dar eu cred că pe toată lumea interesează momentul ăsta și sunt câțiva factori importanți care ne influențează starea noastră de bine. Și aici este vorba de activitate fizică, adică prezența ei sau lipsa ei, da? Și luăm în considerație că omul modern este mai mult sedentar, da? Mai puțin activ, evident că aici ne lipsește foarte mult și avem de lucru. Apoi stresul, da? Suntem foarte afectați de stres, suntem multitasking, da? Avem foarte multe sarcini și multe de rezolvat pe parcursul zilei, de asta și stresul ne influențează foarte mult. Și apoi alimentația, da? Alimentația omului modern, noi știm că nu este cea mai ideală, cea mai perfectă. Avem acces la foarte multe alimente, dar nu cele de cea mai bună calitate. Și de asta, la momentul ăsta, avem foarte mult de lucru și trebuie să fim tare, tare atenți, da? Așa că vă dau o întrebare să vă gândiți voi ce ar fi dacă am putea trăi până la 100 de ani într-o stare bună de sănătate, da? Pentru că știu că când vorbim despre longevitate și despre traiul peste 80, 90, 100 sau mai mult, da? Apare de obicei întrebarea pentru ce întrebăni dacă nu o să mă simt bine, da? Și de obicei asta auzi de la multe persoane că nu vreau să trăiesc mulți ani pentru că nu vreau să mă chinui, da? Sau nu vreau să chinui pe cineva, nu vreau să mă simt bolnav, vreau să fiu sănătos. Mai puțin, dar sănătoși, da? Dar se poate mai mulți și tot sănătoși. Și gândiți-vă la momentul ăsta. V-ar plăcea să aveți o longevitate, să trăiți peste 100 de ani într-o stare bună de sănătate, într-o stare de conștiință bună, da? Să aveți un mental, da? Foarte sănătos și ok și plus la asta să fiți activ fizic. V-ar plăcea? Cine este aici? Cine ar dori? Așa, salutare. Sigur ne-ar plăcea. Asta e primul motiv, da. Să fie bine și pe urmă să trăim mult. Așa, așa, cineva mai scris în chat. Salut. Da, da, sigur că da. De fapt, ce influențează durata și calitatea vieții? Eu vreau să vă îndemn că azi este partea și informațională, dar este și partea de training, da? Și vreau chiar să vă îndemn să vă luați agendele și să faceți notițe, da? O să vină acum și partea cu notițele. Ce influențează durata și calitatea vieții? 25% sunt genele, 75% este stilul de viață, da? Deci, ca să înțelegeți, 75% de felul cum ne simțim, cum arătăm, starea noastră de sănătate depinde de noi. 75%. Asta e extrem, extrem de mult. Doar 25% este genetica. Cu toate că noi foarte mult ne mințim și ne place să spunem partea asta că asta este tot genetic, da? Dacă eu nu mă simt bine sau eu sunt bolnavă sau eu am anumite probleme de sănătate, asta e genetic. Nu, nu este genetic și trebuie să fim sinceri cu noi și să recunoaștem că este vorba despre stilul de viață. Genetic este foarte puțin și asta chiar e vorba despre boli foarte, așa, mai grave, da?
Factorii care ne influențează stilul de viață și care influențează longevitatea, da, după cum ați înțeles și din slide-urile anterioare, este vorba despre felul cum noi ne ducem noi viața zi de zi, da? Este comunitatea în care noi ne aflăm, da? Pentru că noi putem să fim într-o comunitate în care suntem influențați negativ, da? De exemplu, toată lumea fumează, toată lumea consumă alcool, toată lumea mănâncă alimente nesănătoase, da? Și acum, oricum tu ești influențat, nu faci nimeni sport din comunitatea ta. Și tu ești influențat în asta, că dacă tu ai spui că vrei să mergi să faci sport, toată lumea îți dă, n-ai cu ce te ocupa, da? Cam așa se întâmplă. Mai pe ce pierde timpul, da? Și atunci când tu ești într-o comunitate de oameni care toți sunt cu aceeași lungime de undă, toți își doresc să ducă un stil de viață sănătos, toți te motivează că da, hai mergi și la sport, sau hai cu noi la sport, sau hai să mergem, să alergăm, sau hai să facem pași. Tot ce ține de să gândești pozitiv, da? Nu neapărat să mergi în unda asta de a dori de a face lucrurile frumoase, da? Activitatea fizică este ceea ce ne influențează foarte mult, mai ales acum noi mergem în sezonul rece. Toată lumea deja cumva o șade mai mult în casă, nu o să prea facă mișcare, da? Și asta ne influențează. Odihna, da? Iarăși suntem foarte agitați, suntem foarte stimulați de ecrane, de telefoane, de televizoare, da? Și de multe ori, fără să ne dăm seama, ne culcăm prea târziu, stăm foarte mult pe telefoane, ne trezim obosiți, da? Epuizați și nu ne odihnim calitativ. Și aici sunt mulți factori, da? Somnul contează foarte mult, calitatea somnului și odihna. Alimentația, da? Deja am spus, alimentația este un factor foarte important și noi știm despre ce alimentație avem noi acces acum la moment, da? În stilul de viață modern. Și sunt 3 întrebări pe care să vă le puneți ce ține de longevitate, da? Fiecare din voi. De ce eu? De ce eu aleg să am un stil sănătos de viață? Da? De ce eu mi-aș dori să am longevitate și să fiu bine, indiferent de vârstă? De ce, cum suplimentele alimentare ne pot ajuta ca să completăm lacunele din alimentație și de ce sunt utile? Da? Astăzi o să vă dau răspuns la aceste întrebări, de fapt, dar puteți și voi fiecare să mai lucrați la ele. Și plus la asta, de ce anume suplimentele de la Wolosofi ne pot influența pozitiv în acest sens, da? Și dacă vorbim despre grăsimi, da, mergem la tema noastră omega-3, da, este un supliment alimentar de care avem nevoie toți și să înțelegeți mai departe de ce este atât de important, atât de util și de ce pentru toată lumea este potrivit, pentru că multe persoane au întrebări dacă trebuie sau nu trebuie la copii, la maturi, la nu știu cine. Dar vreau să vă întreb mai întâi, când voi auziți cuvântul grăsimi, da, când pur și simplu auziți cuvântul grăsimi, ce idei vă vin întâi în minte? Cuvântul grăsimi cumva ne sperie, da? Pentru că noi am fost cumva influențați în informația asta că grăsimile sunt rele, că grăsimile este colesterol, că grăsimile asta e grăsimi, că te îngrași, da? Că nu-ți face bine. Dar, de fapt, grăsimile sunt absolut necesare pentru corpul nostru, sunt sănătoase și o să vorbim azi anume despre grăsimile care ne vindecă, de fapt, da? Nu care ne îmbolnăvesc. O să vedeți și cele care ne îmbolnăvesc, pentru că, da, sunt grăsimi sănătoase, sunt grăsimi care ne îmbolnăvesc. Și, da, am aici în chat, da, cineva a răspuns. Calorii, da? Deci, când auzim grăsimi, ne gândim deodată la calorii, că ne îngrășăm, da? Adăugăm în greutate. Deci, vorbim azi despre grăsimile care ne vindecă, da? Ne ajută să fim bine. Mai exact, de ce avem nevoie de grăsimi sănătoase, da? În special de grăsimi sănătoase. Și voi să vedeți mai departe care sunt sănătoase și care nu. Grăsimile sunt cele care ne ajută să primim și ne ajută să furnizăm energie întreg corpul, da? Participă la metabolism, ajută ca vitaminele să ajungă în toate organele noastre, da? Să aibă loc procesul ăsta corect. Este material de construcție pentru membranele celulare, da? Deci toate celulele noastre au membrane care le protejează și iată, ele sunt formate din grăsimi. Este protecție mecanică și izolare termică, da? Dar dacă noi suntem mai slabi, mereu ne e frig. Dacă suntem mai ok cu Constituția, nu suntem așa de friguroși, da? Tot ce ține de hormoni, da? Reglează hormonii, nevoie de grăsimi sănătoase în organism și reduc inflamațiile. Și o să vedeți mai departe
de ce reduc inflamațiile și cum se întâmplă asta. Așa că noi avem grăsimi sănătoase, care sunt bune și care nu sunt bune. Da? Grăsimi nesănătoase sunt toate uleiurile rafinate, margarina, produse prăjite, fast food, produse semifabricate, toate produsele semifabricate pe care noi le găsim în magazin, toate conțin grăsimi nesănătoase. Biscuiții, dulciurile din industrie, da? Tot ce ține de industrie, totul este cu margarină, totul este cu grăsimi trans. Și o să vedeți mai departe de ce grăsimile trans, anume grăsimile nesănătoase, nu sunt sănătoase, dar și nu ne fac bine și este important să ținem cont de asta, da? În schimb, grăsimi benefice sunt cele naturale, cele care găsim în mod normal în alimente, da? În alimentele integrale, nu cele procesate. Saturate sau nesaturate, da? Acizi grași omega-3, nucile, semințele, avocado, pește gras, carne, lactate, da? Toate acestea conțin grăsimi sănătoase. Saturate sau nesaturate, da? Și grăsimile trans. Este sunt dușmanul ascuns a sănătății noastre, da? Deci, spus că omul modern se alimentează nu foarte sănătos și anume din cauza la un moment din asta sunt grăsimile trans care sunt ascunse în alimente, de fapt și noi nici nu ne dăm seama că acolo este o bubă foarte mare, da? Tot ce ține de margarină, creme tartinabile ieftine, da? Trebuie foarte important să ne uităm la componență și să citim, da? Eu am avut un caz și acum mă râd de situația asta. Într-o zi m-am dus la magazin și m-am oprit în fața frigiderului de unt și am stat vreo 5-10 minute și m-am uitat pe toate etichetele care și ce și cum și procent și ce conține. Și s-a apropiat un domn de mine, o persoană cunoscută și spune, și așa mare, într-un fel, mare alegere ai de stare tot la frigider? Și eu spun, da, e mare alegere. Uite, pe asta scrie conține grăsimi vegetale, dar pe asta scrie conține doar lapte. Ei, eu nu mai cred ce scrie pe etichetă. Și din frica asta că nu mai credem, noi nici nu citim și nici nu ne interesează că de fapt scrie unt, dar acolo este ulei vegetal și de fapt este margarină, nici de cum unt, sau produs de lapte, nici de cum nu este unt. Așa că fiți atenți la etichete, fiți atenți la ce se ascunde în alimentele pe care voi le consumați. Deci, grăsimile trans sunt cele grăsimile vegetale hidrogenate, da? Care sunt trecute prin proces de hidrogenare sau de temperatură și le transformă în grăsimi solide. Prăjiturile, biscuiți, napolitani, tot ce ține de prăjiturile din comerț, produse de patiserie, chipsuri, pufuleți, popcorn, fast food, maioneză și tot tipul de sosuri industriale. Dacă o să citiți, o să vedeți că niciun sos care se vinde în magazin nu este mâncabil. Produse semi-preparate sau congelate. Chiar și unele uleiuri care sunt tratate la temperaturi mari, sunt produse la temperaturi mari, se transformă în grăsimi trans și în timpul prăjirii la fel. De asta nu se recomandă să prăjim cu uleiuri. Da? Pentru că noi singuri le transformăm în grăsimi trans. Ce fac ele? Da? Cresc colesterolul rău, scad colesterolul bun, înfundă vasele de sânge și duc la riscul de infarct și accident vascular. Cresc inflamațiile și îmbătrânirea celulară, afectează pielea, hormonii, fertilitatea, da? Încetinesc metabolismul și favorizează depunerea de grăsimi abdominale, da? Iată, când auzim grăsimi și ne gândim că ne îngrășăm, iată, acest tip de grăsimi ne îngrașă, da? Și ne ajută să creștem colăcei. De fapt, grăsimile trans nu au niciun beneficiu pentru organism. Ele nu au nici component bun pentru organismul nostru. Sunt grăsimi moarte, care distrug echilibrul natural al corpului. De asta este necesar, absolut necesar să le evităm maxim posibil din alimentația noastră. De ce avem nevoie de acizi grași polinesaturați, saturați, nesaturați? Da? Pentru creier, pentru imunitate, pentru hormoni, pentru sistemul nervos, pentru ochi, încheieturi și vase de sânge sănătoase. Și o să vedeți mai departe de ce. Da? Până aici este clar, eu vorbesc repede, că vreau să mă încadrez cu toată informația care am pregătit-o. Sper că voi țineți ritmul cu mine și reușiți. Da? Vă este clar până aici? Da, e clar, tot ok. Ok, țineți ritmul, da? Așa, grăsimi nesaturate. Și sunt sigur că voi ați mai auzit despre faptul că nu e doar omega-3 grăsimi nesaturate, mai este omega-6, mai este omega-9, da? Și aici se formează o mare confuzie în toți acești acizi nesaturați,
pentru că cumva ei toți sunt buni, pentru organismul nostru real sunt buni, dar o să vedeți că în alimentația noastră noi facem exces de ceva și avem insuficiență de altceva. Da? Deci omega-3 este acel acid care are efect antiinflamator, care ne protejează inima, creierul și vasele de sânge. Iar omega-6 este proinflamator, este cel care ajută ca organismul să se apere, da? Să creeze inflamație atunci când vine vorba de imunitate, da? Să ne apere. Dar atunci când este în exces, creează inflamații cronice și voi să le zicem. Și omega-9 este grăsime neutră, bună, pe care organismul poate produce singur. Da? Deci noi nu trebuie să o luăm din supliment și nici omega-6 nu trebuie să o luăm din supliment. De ce? Pentru că omega-3 se găsește mai ales în pește și în unele semințe, dar noi știm că omega-3 din vegetal el nu este atât de bun și nu se asimilează perfect. De asta cea mai bună sursă este cea de pește. Omega-6 este peste tot în toate uleiurile vegetale pe care noi le consumăm, floarea soarelui, porumb, soia, da? Deci în toate uleiurile vegetale omega-6 este și noi în alimentația noastră îl avem din exces, în margarină, în produse de patiserie, în snack-uri, voi deja ați văzut asta, da? Și omega-9 este în ulei de măsline, avocado, nuci, da? Și corpul nostru îl produce singur, de fapt îl sintetizează singur. De ce nu este bine ca noi să avem exces de ceva în alimentație și mai puțin altceva, da? Pentru că raportul ideal între omega-6 și omega-3 în corpul nostru trebuie să fie de 4:1, da? Adică 4 părți de omega-6 și o parte de omega-3. În schimb, în alimentația omului modern, noi avem raportul de 20:1 sau chiar 30:1, depinde care și cum se alimentează, da? Vă dați seama ce dezbalans avem noi, da? 20:1, până la 4, 16 ori întrecem norma. Asta înseamnă că noi, din alimentația pe care noi o consumăm, avem inflamație cronică, oboseală, durere articulare, retenție de apă, piele uscată, imunitate scăzută. Și asta este doar datorită la acest raport depășit. Da? Până aici e clar, da? Pentru că sunt multe persoane care zic că eu cumpăr supliment alimentar omega-3 cu omega-6 și omega-9. Știți că așa ceva mai bine nu cumpărați și în genere asta e doar marketing pentru că nu va aduce niciun beneficiu atunci când este omega-6 și omega-9. Noi credem, da, și suntem cumva mințiți că este mai mult, nu e doar omega-3, e și omega-6 și omega-9 și mai bine. Nu e mai bine deloc. Voi aveți nevoie doar de omega-3. 6 și 9 noi avem din alimentație în surplus și nu aveți nevoie să suplimentați. Da? Sper că v-am răspuns la întrebarea asta, dacă era cumva la voi. Deci suplimentăm doar cu omega-3 și anume pentru că corpul nu produce acești acizi EPA, DHA, care sunt foarte principali, da, importanți, și suplimentăm cu un omega-3 de calitate, o să vedeți mai departe de ce. Deci omega-3 de calitate de la Olosofi, pentru că Olosofi este inspirat de natură, pentru că Oriflame este o companie suedeză și respectiv la origini stă Suedia, care este vorba despre natură, despre ecologie, despre siguranță, da? Și despre asta este Olosofi, da? De asta noi avem încredere 100% în acest brand, în aceste produse și o să vă dau dovezi mai departe. Omega-3, care sunt beneficiile de la omega-3? Eu sunt sigură că nu ați auzit doar o dată, de multe ori ați auzit. Protejează inima, vasele de sânge, reduce inflamațiile în corp, cum am spus anterior, susține creierul, memoria, concentrarea, echilibrează hormonii și pielea, mențin vederea sănătoasă și întăresc imunitatea. Astea sunt de bază, da? Pentru că omega-3 atât de multe beneficii are în corp, încât trebuie să stai o zi întreagă să enumeri toate beneficiile pe care le are. Da? Și dacă noi nu avem suficient omega-3 în organism, da? Și avem dezbalansul ăla, cum am spus, 20:1 sau chiar 30:1, vom simți piele uscată, oboseală, stări de anxietate, durere articulare, inflamații, colesterolul crescut, da? Dereglări hormonale, concentrare slabă și stres accentuat. De asta trebuie să ne asigurăm că avem suficient omega-3. Cum ne asigurăm? Evident, trebuie să înțelegem cum ne alimentăm, da? Aici este slide-ul ăsta care l-am pus în timpul săptămânii în chat. Ce se întâmplă cu corpul nostru dacă consumăm o lună de zile omega-3, după 3, după 6, după 1 an și după 5 ani de consum cu regularitate. Vom avea redus riscul de boli cardiovasculare, vom avea creierul tânăr, sănătos și activ, cum am spus, intelectul, da? Se păstrează intelectul la o vârstă înaintată, ceea ce este foarte important. Rămâi în formă cu o vitalitate pe care alții o pot invidia.
și vedeți și restul beneficiilor, da? Dacă vorbim de omega-3 și sănătate feminină, pentru că noi întotdeauna spunem că femeile în special au nevoie de omega-3, da? Și dacă noi suplinim cu omega-3 corpul zilnic, da, avem echilibru între estrogen și progesteron, avem sindromul ăsta premenstrual redus, da, și menstruațiile regulate, pielea e curată, luminoasă, fără inflamații, somnul este mai calitativ, energie și claritate mentală, avem un calm interior și o feminitate care se vede, da, în armonie. În schimb, dacă lipsește omega-3, hormonii tăi suferă foarte mult și o iau razna și vedem că ciclurile sunt neregulate, apar balonări, dureri, iritabilitate, acnee hormonală și piele ternă, anxietate, schimbări de dispoziție, oboseală constantă și poftă de dulce. Da? Cât de straniu n-ar părea, dar grăsimile sănătoase ne pot potoli pofta de dulce. Dacă ea este cronică, trebuie să-ți pui întrebări la momentul ăsta. Cum te alimentezi, da? Și dacă ai suficiente grăsimi. Pentru copii, omega-3 pentru copii dezvoltă creierul și memoria, protejează vederea și retina, întărește sistemul imunitar, susține o creștere sănătoasă la oase și la mușchi, ajută un somn liniștit și echilibru emoțional, reduce pofta de dulce și susține digestia, îmbunătățește concentrarea, capacitatea de învățare, ajută la reținerea informațiilor, reduce agitația, stresul, anxietatea de la școală. Cine deja poate din voi dați omega-3 la copii și ați observat anumite schimbări sau beneficii, sau dacă voi deja consumați omega-3, vreau să ne lăsați în chat mesaj, da? Ce schimbări voi ați observat și cum v-a influențat starea voastră de sănătate consumul de omega-3. Aștept mesajele voastre în chat ca să înțeleg că voi mă urmăriți, pentru că sunteți toți cu camerele închise. Eu sper că voi prindeți informația ce eu vorbesc eu și sunteți cu mine aici, da? Nu sunt eu singură. Așa? Nu e niciun mesaj în chat? Sunt singură sau sunteți cu mine? Voi consumați omega-3? Așa. Cineva este cu mine. Da, eu ascult. Așa, super. Foarte bine. Deci, de ce wellness de la Oriflame, da? De ce omega-3 de la Oriflame? Și aici puteți să vă notați ca voi să știți răspunsul pentru voi și pentru alții pe viitor. Omega-3 de la Wolosofi este un omega-3 pur, non-toxic, pentru că provine din pești mici din Oceanul Atlantic, din bancuri de pești regenerabili. Da? Este foarte important. Un omega-3 de calitate este extras din burta de pești, de la pești mici, nici de cum nu din pești mari, nici de cum nu din ficatul de pește, dar anume din pești mici. Apoi, purificarea, da? Foarte importantă, etapele de purificare. Noi putem să găsim omega-3 de diferite calități, de la diferite branduri, dar dacă el nu este purificat perfect, nu este unul de cea mai bună calitate. Deci, cel de la Wolosofi trece prin 5 etape de purificare, inclusiv purificarea moleculară, ceea ce ne dă siguranța că avem un produs de cea mai înaltă calitate și cel mai sigur, da? Curățat de metale grele, de helminți și de alte toxine. Calitate farmaceutică, și aici cred că vă răspund la multe întrebări și întrebări la multe persoane. De ce avem încredere în Wolosofi? Pentru că este un produs în conformitate cu cele mai înalte standarde de calitate, GMP, deci este un standard farmaceutic, ceea ce ne dă siguranța că este un produs de cea mai bună calitate. Este foarte eficient și aici iarăși este vorba despre concentrație de EPA și de HA în cele două capsule care le recomandăm să fie consumate și este conform standardelor Uniunii Europene, dar recomandărilor Uniunii Europene să influențeze starea inimii, creierului și vederii. Da? Și conține doar pește, ceea ce este, poate să folosească oricine, pentru că și capsula este formată din gelatină de pește. Și asta iarăși este vorba despre o calitate foarte înaltă. Plus la asta, nu avem conservanți, nu avem coloranți, nu este nimic în plus, ceea ce n-ar trebui să fie. Și este certificat Asociația Friends of the Sea, deci este sustenabil, în sens că se extrage din pești din bancuri de pești regenerabile, da? Și certificate. Așa. Așa, toată familia. Așa, super. Consumăm toți. Mă bucur. Așa, mergem mai departe. O să trec repede peste întrebări frecvente. Aici puteți să vă faceți notiția, da?
Ce diferență este între un omega-3 de la omega-3, 6 și 9? Asta am spus, dar aici nu ne oprim. Cât timp trebuie de luat omega-3? Aici cred că este multe persoane au întrebarea asta. Ideal, zilnic, pe termen lung. Da? Nu este un curs, nu sunt medicamente, este supliment alimentar care noi înțelegem că nu luăm din alimentație și respectiv, pentru a hrani creierul, inima, nu e o cură scurtă, e un obicei de viață. Primele rezultate le observăm în 3-4 săptămâni, dar efectele adevărate se văd după 3-6 luni. Da? Respectiv, dacă vă apucați să beți omega-3, vă programați măcar pe 3 luni de zile. Pot lua copiii omega-3? Da, pentru că am văzut că pentru copii este foarte important în dezvoltarea memoriei, atenției, vederii și imunității. Cum alegem un omega-3 de calitate am vorbit, sursă sigură, puritate, testat științific, concentrația clară de EPA și DHA, pentru că sunt suplimente cu omega-3 care nu este indicat cât EPA și DHA și acolo este unul cu semnul întrebării. Omega-3 îngrașă, este cred că o întrebare destul de răspândită. Și, de fapt, nu îngrașă, dimpotrivă, ajută corpul să ardă mai eficient grăsimile și să regleze metabolismul. Dacă le iei zilnic, omega-3 ajută la menținerea unei greutăți sănătoase, nu la acumularea de grăsimi, și chiar lumea observă că subțiază talia, dispare retenția de apă și pielea arată mai fermă. Așa că, chiar cu încredere, luați omega-3 atunci când vreți să slăbiți. Trecem la obiecții, da? Pentru că sunt sigură că aici sunt persoane care au încercat să recomande omega-3 de la Olosofil la alte persoane și s-au întâmpinat cu multe întrebări, multe obiecții. Am eu dreptate sau nu? Scrieți-mi dacă ați primit întrebări, obiecții de la persoanele cu care vă discutați, de la cunoscuți, la prieteni și nu ați știut cum să răspundeți poate la anumite întrebări. Așa. Deci o obiecție poate fi: nu am nevoie, eu mănânc deja pește. Este o obiecție foarte răspândită și poate și noi am avut-o cândva și este minunat când avem grijă de alimentația noastră. Deci, să fie clar, la obiecții, când noi răspundem și lucrăm cu obiecțiile, dăm răspuns la întrebările oamenilor, pentru că dacă apar obiecții, atunci când discutăm cu cineva despre omega-3 sau despre orice altceva, asta este de bine, da? Obiecțiile înseamnă că omul vrea să afle mai mult despre ce vorbim noi, nu deține informația și el dă o obiecție ca tu să-i răspunzi la întrebare, da? Și răspundem cu calm, că suntem de acord și dăm argumente. Asta este cea mai bună metodă de a răspunde la obiecții. Calm, pozitiv și cu argumente clare, da? Și suntem de acord cu persoana care ne spune, da, nu am nevoie, eu mănânc pește. Și atunci spunem, ok, super, e minunat că ai grijă de alimentație. Totuși, ca să ajungi la doza optimă de omega-3, EPA și DHA, ar trebui să mănânci pește gras de 3-4 ori pe săptămână. Și nu oricare pește, da? Ci cel din ape reci, care sunt ape curate, da? Și majoritatea peștelor din comerț au prea puțin omega-3 și pot conține și metale grele. Știm de ce, da? Și nu ne ajunge suficient pește să mâncăm ca să suplinim necesarul de omega-3. Voi asta ați înțeles, da? Minimul de 3-4 ori pe săptămână trebuie să mâncăm pește. Eu vreau să-mi scrieți cine reușește de 3-4 ori pe săptămână să mănânce pește de calitate. Deci, cu suplimentul de la Olosofil putem avea doza zilnică sigură, curată și controlată în fiecare capsulă. Obiecția numărul 2. Eu nu cred în suplimente, prefer să mănânc natural, da? Prefer tot ce e natural. Și asta nu e legat doar de omega-3. Să știți că eu tot sunt adeptul la tot ce este natural. De asta și aleg suplimente naturale și nu chimice, da? Foarte important de înțeles, pentru că este omega-3 sintetic și să știți că este și să știți că nu dacă este mai mult e mai bun, dacă e mai mult înseamnă că este sintetic. Vorbesc despre concentrația de EPA și DHA în capsulă. Deci omega-3 de la Oriflame este 100% natural, cu ulei pur de pește, fără alte adaosuri, fără aditivi, testat științific pentru siguranță. Și este exact acel nutrient de care l-ai lua din pește, dar ca în formă concentrată și sigură. Da? Deci nu este nimic nenatural într-o capsulă de omega-3. Ceea ce trebuie să înțelegem că noi ne suplinim organismul tot cu un produs natural. Deci iubim ce e natural și ne suplinim tot cu natural.
Altnai, salut, mă bucur să te văd. Salut! Și eu tot mă bucur să vă văd pe ecran. Așa, e scump. O altă obiecție, ați întâlnit așa o obiecție? Aha. Mhm. Odată sau de 3 ori în lună putem să mâncăm pește. Într-adevăr, Adriana, la mine tot este aceeași situație. Deci, încă o obiecție, e scump. Eu cred că obiecția asta o avem și noi uneori în cap și cu siguranță apare și la alte persoane. Și cum răspundem la obiecția este scump, da? Te înțeleg perfect, dar dacă ne gândim realist și într-adevăr ne gândim realist, o cutie ține o lună, ne ajunge pentru o lună, iar zilnic costă cam cât o cafea, poate mai puțin, mai ales la oferta care este acum, este mult mai puțin decât o cafea, doza zilnică de omega-3. Diferența este că o cafea nu întotdeauna este un obicei bun, dar un consum de omega-3 este unul care ne protejează inima, creierul, pielea și hormonii. Aici e o investiție în sănătate, nu o cheltuială. Și noi nu putem să spunem scump, putem să spunem că este o investiție bună, da? Prețul de VIP client, cum am spus și oferta de acum, sau abonamentul wellness, este mega avantajos, chiar este unul, pot să spun, cel mai bun preț la moment de pe piață. O să-l găsiți la Omega-3 de la Oriflame. Alte obiecții. Eu iau doar, asta e obiecția mea principală, preferată, da? Și sunt sigură că aici vă regăsiți foarte multe persoane. Eu iau doar din farmacie, nu cred în suplimente de la companiile de network marketing. Și hai să vedem ce este asta, dacă este adevăr sau nu. Adevărul este că Oriflame nu este doar o companie de MLM, este o companie suedeză de peste 50 de ani pe piața internațională, cu proprii cercetători, laboratoare, standarde farmaceutice. Deja cred că am răspuns la multe întrebări. Toate suplimentele Wellosophy sunt create împreună cu medici, nutriționiști scandinavi. Aici deja minim de foarte mare încredere. Omega-3 Wellness de la Oriflame este un lei de pește din ape nordice, curate, purificat, da? Cu concentrație corectă de EPA și DHA, naturală, și certificare GMP. Farmacia nu garantează calitatea produsului. Și hai să fim sinceri, câte persoane merg în farmacie și spun, arătați-mi certificarea și toate standardele după care este vândut acest supliment. Nimeni nu cere nicio certificare din farmacie. Și v-aș recomanda să o faceți, de fapt. Da? Nu garantează calitatea produsului, ci doar îl vinde. Un moment foarte important înțeles, pentru că multe persoane cumpără și din farmacie și cosmetica. Tot din considerentul ăsta că în farmacie este mai bun. Nimeni nu-ți garantează. Farmacia nu-ți garantează calitatea. Îți garantează doar faptul că ți-l vinde. Și sunt suplimente din farmacie concentrație mică, aditivi sau ulei oxidat. Oriflame are controlul calității și complet al lanțului de producție, de la pește până la capsulă. Deci controlează absolut tot. Deci cum răspundem? Înțeleg perfect ce spui și sincer și eu aș gândi la fel dacă nu aș ști ce stă în spatele produselor. Da? Diferența nu e modul de vânzare, ci calitatea, siguranța, controlul de producție. Și dacă intri în esență și cauți informația asta, o înțelegi. Știu că e firesc să ai mai multă încredere în farmacie, dar Omega-3 de la Oriflame este un produs suedez, testat la standard farmaceutic, cu studii științifice reale, nu doar marketing. Diferența este că noi nu plătim farmacii, ci mergem direct la client, ceea ce ne dă un raport calitate-preț mult mai bun. E un moment important care să-l înțelegeți, pentru că un omega-3 de calitate din farmacie nu costă ieftin. Nu costă puțin, costă la fel cum produs de calitate costă, da? Și dacă noi luăm ieftin din farmacie, ar fi cazul să ne punem multe întrebări. Da? Și de multe ori din farmacie poți iei un supliment care nu are concentrația necesară și e nevoie să iei dublu, triplu capsule ca să ajungi la necesarul de omega-3 zilnic. Da? Eu am colesterolul mărit și eu am medicamente. Pot lua și omega-3? Da, desigur. Chiar ajută la reglarea colesterolului și scade trigliceridele și susține inima. Doar că e important să menționezi medicului care îți va specifica exact dacă ai nevoie sau nu. Plus că omega-3 este un produs natural, blând, cu organismul tău și nu îți va aduce efecte adverse, ceea ce fac medicamentele